Bună ziua frumoși mei tauri, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea bonus pentru voi, etalare de mesaje din toate cărțile oracol pe care le am, așa cum am făcut și luna trecută, vom face și de această dată, nu avem un termen de valabilitate, da? Dar am promis că de câte ori am timp fac această etalare și uite că avem noroc să avem un pic de timp în plus. Așadar, această etalare este valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Taur, dar nu uitați, vă recomand ca întotdeauna să vedeți etalarea această, etalare unde voi aveți luna, Venus sau ascendentul pentru a completa cât mai bine mesajele care ies în momentul ăsta. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă recomand să vedeți prezentarea pe care am făcut-o din punct de vedere astrologic. Am început pe acest canal să vorbesc despre astrologie. Astrologie ca ce? Ca motiv sau, dacă vrei, ca obiectiv de autocunoaștere. Astrologia este o altă unealtă cu care ne putem autocunoaște și dezvolta, așadar vă recomand foarte mult să vedeți acel video introductiv în astrologie și o să vi-l las pe undeva pe aici, pe sus și oricum pe canal găsiți în secțiunea liste, găsiți lista cu numele Curs de autocunoaștere cu ajutorul astrologiei, da? Vă recomand să-l vedeți. Dacă sunteți interesați, bineînțeles, să vă cunoașteți mai bine cum funcționați și ce puteți să faceți, să fiți din ce în ce mai bine cu voi. Bun, după atâta pălăvrăgeală, hai să trecem la treabă, să vedem care sunt primele 3 mesaje pentru voi, frumoși mei tauri. Primul mesaj, a oferi, Hei, dragă taur, e momentul să începi să oferi. Vom vedea ce vrea să ne spună mai în profunzime. Persoană de încredere, foarte interesant. Și ultimul mesaj, repetiție. Foarte interesant. La capătul cărților, o idee bună. Ok. Lasă impresia că pentru unii dintre voi, aici vorbim despre a începe să oferi mai mult acelei persoane de încredere cu care tu știi că repeți un eveniment și evenimentul care se repetă sau problema care se repetă între tine și o persoană anume are de văzut cu a oferi. Poate e vorba despre cine oferă mai mult, poate vă învârtiți într-un cerc de dacă tu nu mi oferi nimic, nici eu nu-ți ofer, sau dacă eu ofer mai mult, de ce tu nu dai la fel? Adică aici e vorba despre o repetiție care are de văzut cu acest aspect, în principiu cam asta simt. Să nu uităm că taurul este o zodie posesivă și când vorbim de posesivitate nu vorbim despre o natura, da? Nu neapărat zodia taur sau, mă rog, persoana taur este posesivă. Natura taurului este de posesivitate, de acumulare și posesiune, sau ce e al meu și mi-e greu să dau drumul acelui lucru pe care îl posed. E posibil aici, pentru unii dintre voi, să fie vorba despre asta, să fie un pic cam zgârcit așa în a oferi. Oferi din toate punctele de vedere, nu vorbim doar despre bani, vorbim despre orice. A oferi atenție, a oferi un sprijin, un număr pe care să plângă cel de lângă tine. E ca și cum oferă încredere. Dacă tu te regăsești în ideea cealaltă în care tu dai prea mult, aici, cu ce scop dai prea mult? Dacă e dezechilibrată balanța, atenție, da? Deci pentru că tu aici repeți ceva, repeți un tipar sau o poveste cu o persoană, poate fi vorba de o persoană de încredere sau poate tu oferi ca să lași loc aici de, Doamne, în mine poți să ai încredere și dai până când rămâi tu așa gol de tot, da? Atenție că fiecare dintre voi poate fi diferit ce repetați. Repetați un exces de generozitate
sau un exces de zgârcenie, dacă vrei, da. Aici e vorba de, puneți un pic așa mintea la contribuție și vezi ce se întâmplă în viața ta. Aici este o persoană implicată, nu este vorba despre un grup. Poate pentru unii trebuie să fie un grup, dar nu ne referim la asta. Vorbim despre în fața cui vrei să pari că ești generos sau în fața cui ești avar. Trebuie să observi aceste lucruri. Aici mintea trebuie să îți meargă așa, să se hai să zicem așa, conexiunile neuronale, în momentul în care tu vezi această etalare, trebuie să fie foarte active pentru a observa cu adevărat că poate oferi unde nu trebuie și nu oferi acelei persoane care trebuie să-i oferi. Aici trebuie să aveți voi, da, mintea, brici, ca să fiți corecți. Pentru că atunci când vorbim de dezechilibru în a da și a primi sau în a da unde nu trebuie și a nu oferi unde trebuie, voi trebuie să știți. Atenție! Și din nou repet, insist, dacă ești cel care oferă fără nicio frână ca să lași această impresie peste tot și nu e vorba de mască sau de falsitate, ci Taurul este o persoană de încredere, da? Poți să ai încredere într-un taur, dar nu o face doar ca lumea să vadă acest aspect al tău. Fă-o doar dacă merită cineva, nu fi excesiv în a oferi. Atenție, pentru că se repetă aspectul ăsta. Nu e prima oară când faci așa ceva. Fii foarte atent la tine. Foarte interesant. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Recunoașteți primul gând care îți vine în cap, îmi vine să zic, în momentul în care te trezești, probabil. Avem o persoană care are papuci de casă în picioare, părul despledit, așa nepieptănat, pare că doar ce a făcut ochii, așa de dimineață. Și zice, recunoașteți primul gând. Și spune așa acest mesaj. Astăzi este o zi în care ar trebui să practici intuiția pentru să îți practici sau să-ți pui în practică intuiția, mai corect spus, da? Pentru a recunoaște care este primul gând care îți vine și a recunoaște că este cel mai bun gând. Da? E ca și cum dimineața când te trezești din somn, primul gând pe care l-ai e cel mai bun. Și că în mod normal răspunde vocii tale intuitive. Ok, stați așa că m-am bulibășit. Repetăm. Astăzi este ziua în care trebuie să-ți practici intuiția pentru a recunoaște că primul gând este cel mai bun și că în mod normal răspunde vocii tale intuitive cu foarte mare claritate. Obiectivul tău este să îți pui sau să îți asculți intuiția. Da? Care e primul gând cu care te dai jos din pat? Ăla e cel mai bun gând. Pentru că ți-l spune vocea ta interioară, să zicem așa. Nu știu la ce se referă. Pentru unii trebuie poate se refere la viața de zi cu zi, rutina, sau poate se referă la, nu știu, la muncă, la persoana de lângă tine. Habar n-am. Care e primul gând când te trezești dimineața? Apreciază tot ce ai. Uite cum ține această persoană ou în brațe. Taurul este unul dintre persoanele sau, să zicem așa, da, persoanele care în general apreciază foarte mult ceea ce are și ține foarte mult. De aia el e posesiv. Da? Când spunem cuvântul posesiv, nu vorbim despre posesivitate de aia de gelozie sau așa. Da, este și gelos, dar nu vorbim despre asta. Vorbim despre îngrijesc sau am grijă de ceea ce am. Această persoană ține ou sau se poartă ca cu ouă cu ceea ce deține.
pentru că e ca și cum ar fi foarte important pentru ea, acel ceva pe care îl deține, da? Apreciază totul. Aceeași imagine o avem aici. Această persoană ține un copil sau o persoană în miniatură în brațe. Poate pentru unii dintre voi este vorba despre persoana iubită sau copilul vostru sau nu știu. Nu are importanță ce simți tu că ți aparține și te comporți ca cu ouă, îl ții, ai foarte mare grijă de acel ceva. Dar mare grijă la repetiții, da? Deci aici alarma, să zicem așa, într-un fel sau altul, o simt eu că este pe repetiție. Hai să vedem ce zice acest mesaj. E o afirmație, spune așa, spune următoarea afirmație. Viața mea este perfectă. Foarte interesant, n-a ieșit niciodată acest mesaj. Fără îndoială, fără cum se zice, nu mi iese cuvântul acum, expectativa. Fără așteptări, da? Fără îndoieli, fără așteptări, apreciază tot și tot ceea ce face parte din viața ta. Obiectivul tău este să înveți că maniera în care te poți mișca sau în care poți pune în mișcare schimbarea în viața ta este să binecuvântezi și să te simți mi se amestecă gândurile, să simți recunoștință inclusiv pentru lucrurile dificile care ți se întâmplă sau care vin în viața ta. Deci aici vorba despre a binecuvânta și a fi recunoscător chiar și pentru lucrurile complicate cu care te lovești în această viață, da? Și afirmă tot timpul că viața ta este perfectă așa cum este. Acum, dragii mei, nu putem să facem o apreciere, nu putem să facem o afirmație în momentul în care repetăm un tipar de comportament care poate nu este sănătos pentru noi. Atenție, pentru că intrăm într-o buclă, da? Într-o buclă trebuie să fim atenți, să ne punem mintea la contribuție, să fim coerenți. Intrăm într-o buclă de periculoasă, îmi vine să spun. Pentru mine, partea asta a vieții, partea spirituală sau toate persoanele care vorbesc despre spiritualitate și au afirmații și cărți, o grămadă de cărți care au ieșit pe piață, ne fac să ne ducă într-un teren pe care nu-l putem domina, pentru că nu mai trăim coerenți și conștienți și degeaba afirmăm noi și, nu știu, zicem propoziții peste propoziții dacă nu ne identificăm cu ele pentru că nu am făcut o muncă interioară, da? Este periculos terenul dacă nu ai practică, să zicem așa. Teoria putem să o știm cu toții. Practica contează foarte mult. Așadar, tu poți să spui la infinit că viața ta este perfectă dacă tu încă trăiești în dubii, dacă tu încă nu vrei să faci niște schimbări la tine, aici în acest tipar de repetiție pe care se întâmplă în viața ta sau pe care îl ai, dacă nu apreciezi și lucrurile dure și complicate pentru că alea te fac să-ți dea un șut în fund ca să schimbi ceva la tine, aici este un pic, spiritualitatea nu e despre afirm că sunt fericit, că vai, mă duc în vârf de munte cu guru, nu știu care și nu. Voi sunteți persoane foarte realiste. Țineți foarte mult la ceea ce aveți. Dar poate aici vorbim despre unii dintre voi care au căzut pe această latură în care repetă și repetă la infinit o situație, un tip de comportament generos, atenție, generos. Și nu cred că e ok. Nu cred că e ok.
Primul mesaj de aici este foarte important pentru că ne duce în nucleul acestei etalări. Recunoaște-ți primul gând. Pentru că dacă tu zici în timpul zilei, am tot ce-mi trebuie, viața mea e perfectă, bla bla bla, și faci exces de generozitate ca să fii văzut ca o persoană de încredere, da? Și primul gând care, atunci când îți pui papucii de casă în picioare, când te dai jos din pat, este bag piciorul în ea de viață, nu vreau să vă pe nimeni azi. Atenție, ăla e gândul realității tale sau gândul, intuiția ta spune nu ești pe drumul bun dacă trăiești într-o fantezie de... Știu că pare complicat ce spun, pentru că Taur nu pare așa cu fantezii și cu capul în nori, dar nu ești doar Taur, ești foarte multe pe care le ai pe harta ta natală, de aceea am și început acele discuții despre astrologie, ca să ne cunoaștem cu adevărat. Pentru că degeaba spui că viața ta e perfectă dacă atunci când te dai jos din pat, primul gând este destructiv. Atenție aici, neuronii să funcționeze, da? Următorul mesaj este rămâi centrat, rămâi centrat. Avem o persoană care are o poziție de loto, atenție, dacă sunteți în acest drum spiritual, mare atenție să nu cădeți doar în această stare de viața mea e perfectă, nu e despre asta. Hai să vedem ce zice mesajul. Centrează-te în liniștea conștientă sau centrează-te pe a fi liniștit într-un mod conștient, da? Chiar dacă este stresantă ziua, da? Ar trebui să-ți propui să rămâi centrat și să fii calm într-un fel sau altul. Obiectivul tău este să înveți că poți să-ți controlezi energia psihică. Foarte interesant mesajul. Are legătură cu ceea ce am spus până acum din punctul meu de vedere. De ce faci ceea ce faci? Într-un mod repetitiv. Puneți atenție acolo. Indiferent cât de complicată este ziua, încearcă să rămâi concentrat și calm. Da? Încearcă să-ți controlezi energia psihică, să nu cazi în extrema de a fi foarte generos doar ca să arăți că ești de încredere. Încearcă să fii în conexiune, vine să spun, cu această intuiție care ne spune că primul gând este cel mai bun gând, acela cu care te trezești dimineața. Fii atent acolo. La capătul cărților ne spune să introduci umorul în viața ta, dragii mei tauri. Prea multă încredere, prea multă dorință de a arăta că ești de încredere, prea multă seriozitate, prea multă generozitate, prea multe afirmații, prea multe de toate ne face să fim roboți. Nu fi un robot, îmi vine să zic, nu știu de ce. Introdu umorul în viața ta. Uite, fă și tu așa, pe clovnul din când în când. Ia viața un pic mai nu în râs, că nu e vorba de a râde despre această viață sau despre ci despre ceea ce ni se întâmplă, da, în viață. Da, nu știu pentru cine sunt aceste mesaje. Da, nu am vrut să iau acel set de cărți, am vrut să iau Îngerii Iubirii să vedem ce ne spun și din punct de vedere emoțional ce mesaje mai au pentru voi. Hai să vedem pentru tauri. Foarte interesant cum se concentrează mesajele. Codependență. Dependențele îți afectează viața amoroasă. Dependențele pot fi de tot felul, dragii mei. Până și generozitatea poate fi adictivă. Atenție! Mare grijă! Nu pot să zic altceva. Unii dintre voi poate avem aici anumite... Dar eu nu simt dependențe de tipuri periculoase, să zicem. Orice dependență e periculoasă, dar nu simt o dependență, cum să zicem, de alcool, de droguri sau de alte minuni, ci simt o dependență de repetiție, de repetitivitate.
Ești mm, adict la a repeta un comportament care nu e sănătos aici, da? Adicțiile înseamnă că nu e sănătos ceva pentru tine și mie vine să spun că e asta. Pentru că nu am alte piste care să mă facă să înțeleg că e vorba despre altceva. Fă un efort, ia uite ce interesant, fă un efort. Iubirea sinceră sau marea iubire merită să îi se respecte toate etapele prin care trebuie să treacă. Acum, dragii mei, dacă aici vorbim despre repetiție pe plan amoros, că ești foarte generos cu persoana de lângă tine sau din contră ești generos în exterior și mai puțin acasă, fă un efort să-ți dai seama care este. Aici poate fi codependența sau, mă rog, adicția la muncă. Tu ești, cum se spune, cum se numește persoana care, orcoholic, da? Ești orcoholic, mare grijă, pentru că poate să neglijezi partenerul de viață. Cazi din nou, ne spun aceste cărți că e posibil să cazi din nou în același tip de repetiție și tu să nu fii conștient, poate tu aici spui viața mea e perfectă, partenerul de lângă mine e perfect, sunt super ok, dar ți se spune rămâi centrat, pentru că te pierzi din nou și te duci către muncă și uiți că ai acasă un partener căruia trebuie să-i mai oferi din când în când, în aceeași măsură cât oferi la muncă trebuie să oferi acasă, da? Interesant, atenție! Mintea la contribuție. Dă-i o oportunitate relației tale, zice acest mesaj. Deci este vorba despre asta. Unii dintre voi sunteți workaholici, trebuie să faceți mai multe eforturi acasă decât la muncă sau cel puțin să încercați să faceți același procentaj de eforturi și acasă ca și la muncă. Dedică-i timp partenerului de viață, ne spune această carte. Dacă sunteți singuri, dragii mei, voi știți, pentru că poate de aia pierdeți relațiile, poate din această cauză că ești centrat pe altceva în momentul în care ești într-o relație, pierzi persoana de lângă tine, e momentul să începi să faci legăturile în capul tău, da? Foarte interesant. Hai să vedem ce spune acest ultim set de cărți care are și mesaje în el pentru voi, frumoși mei tauri. Ce mesaje mai avem? Doi de cupe. Tot despre contracte și iubire vorbim aici. Înțelegere, asociere. Avem aici asocieri, compromis și împăcare. Da? Dă-i o oportunitate relației sau partenerului de cuplu, da? Avem aici să fii mult mai atent. Aici e vorba despre unii dintre voi care v-ați pierdut în această lume materială, în această lume reală, între ghilimele, pentru că fiecare dintre noi avem realitatea noastră. Trebuie să apreciezi tot ce ai, nu doar munca, atenție. Acum vin mesajele altcumva. Rămâi centrat. Asociere, compromis și împăcare. În momentul în care facem un pact sau intrăm într-o relație sau semnăm un contract de căsătorie, că se numește contract de căsătorie. Când semnăm acel contract, ne compromitem. Nu e ca în filmele americane să până moartea ne va despărți și bine, bla bla, nu știu ce zice preotul, eu nu sunt curunată la biserică, nu știu, nu pentru că sunt neapărat atee, eu nu mă consider ateu, nu,
Eu cred că există ceva mult mai mare decât noi, care nu știm nici măcar să-i punem un nume. Religia l-a numit Dumnezeu, alte forme de spiritualitate l-au numit în alt fel. Nu are importanță. Totul înseamnă același lucru, da? Nu sunt atee eu. Nu, nu cred în religie. Nu cred ce spune, dacă vrei, Biblia sau ce spune biserica, mai repede spus, da? Pentru că Biblia are foarte multe mesaje subtile care, dacă știi să le dezlegi, zice bine. Dar în momentul în care tu ai semnat la primărie că te compromiți, domne, cu partenerul de lângă tine până când moartea vă va despărți între ghilimele, unde e? Unde e compromisul? Dacă tu repeți aici o situație care pare că o vei repeta din nou, da? În care uiți să apreciezi că trebuie sau mă rog, nu că uiți să apreciezi, uiți că balanța trebuie să fie între ambele lucruri, și casă și muncă. Aici nu e vorba despre... Aici avem mesajul de împăcare ultimul. Poate unii dintre voi, de ce nu? Dacă sunteți singuri și sunteți despărțiți recent de cineva, din cauza a ceea ce am spus până acum, din cauza orcoholismului, faceți cumva și încercați să recuperați persoana cealaltă. Aici vorbim despre o împăcare, dar aici e vorba despre a conștientiza, a face legăturile, după cum am zis, neuronale, să înțelegi de ce, domne, te-a părăsit persoana aia sau nu știu, da? E vorba despre asta. Când ai semnat și ai zis că te compromiți în acea relație, de ce pe parcurs ai uitat că ai semnat? Fă un efort, rămâi centrat pe ce trebuie să faci și rămâi centrat pe ambele talere ale vieții, nu doar pe muncă sau, în celălalt caz, doar pe iubire. Acum, eu la început am zis că poate fi un exces sau o avariție de a oferi, de generozitate mă refer. Voi alegeți, dragii mei, mesajele, că sunteți inteligenți. 9 de pământ, următoarea carte, următorul mesaj. 9 de pământ ne spune așa: satisfacție, lux și independență. Vine cu aceste mesaje. Avem o persoană într-o grădină care e foarte frumoasă imagine, arată abundență în jurul acestei persoane, are cafeluța în mână, se simte probabil cea mai fericită persoană din lume, poate fi și asta. Satisfacție, ne arată o satisfacție. Fiind vorba despre monede, vorbim despre satisfacție materială. Din punct de vedere material, probabil că ești foarte bine și ești foarte satisfăcut, ești foarte mândru de tine, de unde ai ajuns și așa mai departe. Ești înconjurat de ce nu de lux, te simți bine pe picioarele tale și așa mai departe, dar nouăle de monede, atenție, este și cartea a orgoliosului, dacă vrei, a mândriei, da? E ca și cum sunt mândru. Sunt mândru de unde am ajuns. Ok. Ești mândru de unde ai ajuns din punct de vedere financiar, dar din punct de vedere emoțional. Trebuie să cauți și acolo, pentru că văd că această etalare bate în această problemă de repetiție pe care o ai între muncă și emoții. Următorul mesaj este de la împărăteasă. Uite, aici este guvernanta ta, dacă vrei, pentru că o avem pe Venus, guvernanta, nu guvernatoarea, pardon, și ne vorbește despre creație, abundență și acțiune. Când vorbim despre creație, nu vorbim despre a crea să zicem, doar din punct de vedere economic, un proiect, un job, nu știu, habar n-am ce vrei tu să creezi. Nu e vorba doar despre asta, pentru că aici se referă la abundență. Este vorba despre a crea din plăcere. Dacă toată plăcerea ta se duce către a face bani
și balanța nu este echilibrată pe partea cealaltă, pe partea emoțională, e momentul să începi să creezi pe partea asta altă. Pentru că aici am o inimă. Această inimă, în această poziție, așa, pe șic, așa, stă strâmbă, cum ar veni, nu e în picioare, nu e așa, e așa. Ne poate spune că poate n-ar strica să pui mâna să fii mai creativ în legătură cu relația ta, la fel de mult, la fel de bine, pardon, ne poate vorbi despre copii, poate, de ce nu? Poate să spună să fii mai activ, pentru că avem un mesaj de acțiune, să fii mai activ în ceea ce privește copiii tăi. Să nu fii doar o persoană care aduce bani acasă și le dă copiilor, ia de aici 500 de euro sau ce știu eu, zic și eu așa o sumă tâmpită, duceți-vă și distrați-vă. Nu, fii lângă ei. Fă lucruri împreună cu ei. Cu ei și cu toată familia mă refer, da? Pentru că aici o avem pe Venus, să nu uităm. Nu alimentează-ți familia din punct de vedere emoțional. Interesează-te de ce nevoie au copiii tăi, de exemplu, din punct de vedere emoțional. Nu doar le da bani. Foarte subtile mesajele care îmi sunt transmise, dragii mei, eu nu știu, acum, n-are cum să fie pentru toată lumea, bineînțeles, hai să fim coerenți mental. Dar aici este vorba despre o poveste care se repetă, care are legătură doar cu banii, adică ești doar pe partea asta și din punct de vedere emoțional lipsesc lucruri și îți lipsesc și ție în primul rând și apoi celorlalți de lângă tine. Foarte interesant. La capătul cărților avem tot o carte de acțiune, Caleașca, care ne vorbește despre voință. Trebuie să ai voință, să treci la acțiune și să începi să faci, să ai obiectivul clar. Caleașca ne vorbește mereu despre obiective. Dacă tu îți pui mintea la contribuție și observi ce se întâmplă cu tine, ce repeți, domne, ce tipar repeți în viața ta în legătură cu balanțul între muncă și casă, despre asta e vorba în relația asta, da? Că e vorba despre partenerul de viață, că e vorba despre copii, că ești singur și ai copii. Poveștile nu sunt alări private, dar despre asta e vorba. Puneți mintea la contribuție, puneți un obiectiv ca să vezi ce repeți și obiectivul să fie să ieși de acolo, să îți învingi acest tipar de repetiție, da? Ca să ajungi în sfârșit să triumfezi, sau să fii triumfător dacă vrei, că ai reușit să ajungi să fii, Doamne, echilibrat, pentru că Caleașca ne vorbește despre echilibru. Da. Cam despre asta e vorba. Ei, foarte interesant la voi. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.